Salutare băieți, eu și la pe să încercăm și noi. Deci acum, peam! Level 50. Normal, mă. Este așa. Dacă vă întrebați de ce... Aici stați așa ca să vreau să mă pun la culcare. Bunicuța mea, mămălicuța mea. Așa. Sper că v-ați uitat la videoclipul ăla cu... Ei. Nu zici mie câte mere ai mâncat. Mama a mâncat 5 mieri jumătate. Fățălău! Stai așa. Bă, bine că nu o să spar nimic. Dă încolo, dar văd că e în siguranță. Fățălău! It's ok, nu? Not rănichițion. Da, vorbesc direct prostănească. Încă un pic și zic că sunt Lady Gaga. Aș vrea din tot sufletul că acum să mă apuc de peretele abonaților, dar nu acum, desigur. Are sens ce am zis? Dacă nu, dă încolo. Vreau să fac enchantment table-ul. Da, după ce fac enchantment table-ul. Stai așa că avem nevoie de lavă. Cei care s-au abonat sunt tari și cei care nu s-au abonat nu prea sunteți tari. Aș vrea și o să adunăm măcar suma de 30 de like-uri. Vă rog frumos din tot sufletul meu de șobolozaurus, dinozaurus, cum îl cheamă. Și desigur, dacă scrieți în comentarii idei, nu știu, poate că o să fiți în favoriții mei, nu știu. Numai dacă dați like și vă abonați. Aia sunt șmecherii, nu aia care de că se uită. E clar, băieți, nu? Fete. Așa ce vreau. Bun, mil. Muscă! Curbă te cheamă. Drujbă! Ia să încercăm. Oare mie se... Ce am o idee? Ia. What? S-a blocat într-o frunză? Ce s-a întâmplat? Că n-am înțeles. Wow, ce bug! Uite, mă, s-a buguit. De când se poate face așa? Se poate băgui într-o frunză? Wow! Sincer, nu m-am așteptat pe la asta. O chestie care nu știam. Ok. O chestie care nu știam eu despre Minecraft.
Wow! Niciodată să... Părinții. Să știi că te doare. Nu fura atenția. Mama liga mea. V-ați uitat la videoclipul ăla care l-am postat la 1 dimineața? Cine s-a uitat la videoclipul ăla zice da în comentarii, bine? Cine nu, să zică nu. Și poate că vă dau inimă. De fapt vă dau la toate. Numai să fie, să nu fiți nesâmțâți. Mie nu-mi plac nesâmțâții. Că prea sunt simțișori. Dar chiar aș vrea să măcar suma de 25 de abonați. Că v-am zis, la fiecare dacă adun suma de abonați care o vreau eu, poate că o să fac o chestie care... Dar chiar așa din tot sufletul, ca să adunăm măcar acolo să avem suma de 30 de abonați sau măcar 25. Eu sunt începător, am și aproape o lună, fac și eu acuș. O lună, să știți. Să știți că timelapse-ul ăla care l-am făcut, episodul ăla cu timelapse, cei care s-au uitat, de fapt știu că sunt decât 2 persoane care s-au uitat și asta nu-mi convine. Desigur, cei care se uită, am făcut un videoclip acum azi dimineață, bă, mort sunt. Am băgat acolo timelapse-ul ăla, să știți că nu-i de 7 minute cât vedeți acolo. E de o oră întreagă cât aștept eu. Și da, am făcut levelul ăsta care îl vedeți la mine. Îți dezamăgit că eu când am folosit ferma mergea mult mai bine. Și acum văd că merge fai de capul meu, nici măcar zici că nu merge. Eu zic că normal, dacă făcea treabă ferma, făcea mai mult XP, dar văd că nu-și făcut treaba. Și ce am făcut acolo, am făcut și de la care să stau, unde e la AFK. Și da. Desigur, eu aș vrea să, de fapt, de încolo, vreau să fac un stâlp de veghere. Și ce am nevoie pentru ideea asta? Roșu. Dar de unde fac eu roșu? Roșu ăla, porcăleană, te stai de bunicii. Uite ce să bocă. Ce găini, ai văzut YouTuber în viața ta? Cum te numești, Gandhi, că-s pe tine?
Dați like la șnița meu. Vezi că îi dau ripacuș. Dar văd că merge destul de ciudat, părerea mea. Acum, dacă vreau, pot să fac artificii. Uite, băieți, la 2023 o să fac o chestie. O să ce să păstrez harta asta până la 2023. Nu, chiar serios. Și desigur o să fac ăla. Îl fac de acum. Lămica mea, șobolămica mea. Da, zis, dacă adună măcar 30 de abonați. Ce să fac? O să caut să fac un timelapse cum i-am așa o mică idee că așa cu Ganicus și cu ăștia un pic de rancul meu, adică youtuber de rancul meu care știu să editeze. Dați like, share, subscribe tot la Alexandru.27, prietenul meu, și abonat în același timp. Și, da, să-l ajutăm și pe el cu un like. El a zis că vrea să lese și să-l ajutăm. Că, sincer, mie îmi face bine. E bun băiatul. M-am mutat eu pietra aici. Uitați. Dar trebuie să caut un pic de lavă. Mergem așa frumos ca băieții în mina mea cea mare. Uitați, e frumos, mare. Cum trebuie. Numai cu ajutorul vostru, dacă vreți să fac mai des videoclipuri, scrieți în comentarii idei de videoclipuri, că nici eu nu prea mai am. Că aici chestia este că nu chiar oricând am idei. Și mai am nevoie și de ajutorul vostru. Și dacă îmi dădeți idee buni, vă dau inimă. Vă dau și comentariu că da. Dar nu că faci acolo tunul Eiffel. De fapt chiar nu sunt rău de idee, dar mă rog. Nu chestii de astea care sunt așa de grele. Să fie acolo pe nivelul meu, dacă înțelegeți. Dar nici eu nu prea sunt bun. Am apucat și aproape de o lună și de YouTube. Văd că am început binișor, părerea mea. Desigur. Acum poate o să fac din nou cum se chema, un timelapse cu minat. Piu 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 piu. Și începem acum cu timelapse-ul. Să așa. N-am tărțe, deci nu începem acum.
Desigur, revenim cu torțele.